călcâșilor din mormânte, viață de rândurile. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte, călcâșilor din mormânte, viață de rândurile. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte, călcâșilor din mormânte, viață de rândurile. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Preacucernice Părinte, binecuvinte. Doamne, Dumnezeu, cu Său har și Său de Doamne, întotdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin. Bine ați venit. V-am anunțat, v-am spus că seara aceasta avem un invitat deosebit, pe Părintele Profesor Constantin Preda, prodecan Facultății de Teologie Ortodoxă, Justinian, Patriarhul din cadrul Universității București, care ne va vorbi despre mărturisirea lui Hristos cel înviat și mai ales despre arătările Domnului după înviere. Părinte Profesor, să-i spunem la mulți ani, că joi ziua Sfinției Sare, Sfinții Împărați Constantin. Înșele, și veți sărbători la biserică, nu? La biserică, sărbători. Unde slujiți? Pe Calea Plerului. Unde Spitalul Militar. Unde Spitalul Militar. Biserica Sfântul Gheorghe. Să știi că l-o cultii la... Nu, la Elivița. Nu, Elivița. Mulțumesc pentru invitație, bine v-am găsit. Domnul consilier Stelian Gomboș se datorează această întâlnire, pentru că dânsul, sigur, noi ne cunoșteam de multe ori, de multă vreme ne cunoaștem, ne-am intersectat într-o zi, da? Și dânsul m-a provocat, deși sunt foarte aglomerat, în sensul că, știți, și cu administrația ne mâncă mult din timpul care îl avem la dispoziție și acest timp care petrecem de multe ori în administrație, nu în ce face. Și în administrație, dar și la parohie, facem de multe ori treaba mare, cum se zice, și de puține ori ne mai îngrijim de treaba Mariei. Acum să împăcăm viața activă, pragmatică, cu cea contemplativă, aceasta este marea convocare a fiecăruia dintre noi, pentru că trebuie să și trăim în această lume, să supraviețuim, de cele mai multe ori, dar trebuie să ne hrănim și sufletește duhovnicește ca să putem să străbatem marea acestei vieți, așa cum cântăm cântările bisericești. Sigur că tema pe care așa am propus-o domnului consilier și părintelui paroh este legată de această perioadă frumoasă pe care o încheiem joi prin înălțarea Mântuitorului Iisus Hristos. Perioada aceasta de la Înviere până la pogorârea Duhului Sfânt este o perioadă specială, pentru că în biserică se citesc două cărți în mod deosebit la Sfânta Liturghie. Se citesc pericope sau părți, fragmente din Evanghelia Sfântului Ioan, însoțite de lectura unor fragmente din cartea Faptele Apostolilor, la apostolul care se citește în mijlocul bisericii de către cântăreț. Faptele Apostolilor, această carte care descrie prima istorie a bisericii creștine, primele manifestarea credinței primei generații de creștini, și Evanghelia de la Ioan, care este considerată de la început Evanghelia cea mai duhovnicească, și știți că Sfântul Ioan are ca simbol vulturul, pentru că părinții au asemănat profunzimea gândirii evanghelistului Ioan cu cea a vulturului care se înalță spre culmi, așa și Sfântul Ioan s-a înălțat cu gândul spre culmile cugetării dumnezeirii. Da, vreau să vă spuneți și peste ceva, sigur, deci, armatul este unde? Da. În Apocalipsă, în capitolul 4, în Apocalipsă, capitolul 4 și în capitolul 5, este descrisă, facem o paranteză, liturgia cosmică, liturgia creației, în care este contemplat Dumnezeu, Creatorul Lumii, și în capitolul 5 este liturgia Mielului Înjunghiat de la facerea Lumii. Iar în capitolul 4 se spune că Sfântul Ioan, în vedenie,
a contemplat pe Mântuitorul Hristos stând pe tron, înconjurat de 24 de bătrâni, adică reprezentanții celor 12 seminții sau triburi ale poporului ales și reprezentanții noului Israel, al noului legământ, îmbrăcați în haine albe, albul este simbolizează învierea, purtând pe capetele lor cununi de aur, cununa este semnul biruinței. Iar din tronul dumnezeiesc ieșeau fulgere și glasuri și tunete, și înaintea tronului stăteau cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu, deci manifestări ale Harului lui Dumnezeu, lucrările Duhului Sfânt. Înaintea tronului, ca o mare de sticlă, asemenea cristalului, în mijlocul tronului împrejureau 4 ființe, pline de ochi, dinainte și înapoi, aluzie la serafimii și eruvimii, iar ființa cea din tâi, spune, era asemenea leului, ființa cea de-a doua, asemenea vițelului, ființa cea de-a treia, ca avea înfățișare de om, iar cea de-a patra ființă este asemenea vulturului care zboară. Toate cele 4 ființe, având fiecare dintre ele câte 7 aripi, plini de ochi, și toate stăteau în jurul tronului și cântau Trisagionul, sau cântarea întreii sfântă, Sfânt, Sfânt, Domnul Dumnezeu, Atoțiitorul, întreagă Pantocratoros. Sfântul Irineu, episcop de Lyon, în jurul anului 180, a scris o carte împotriva ereziilor și în această carte, el pentru prima dată spune că există o evanghelie tetramorfă sau quadriformă. Adică există o singură evanghelie, Evanghelia Mântuitorului Iisus Hristos, dar care a fost nouă transmisă oamenilor sub 4 redactări sau povestiri, 4 scrieri. Și el a identificat aceste 4 ființe vii cu înfățișel, cu cei 4 evangheliști. Și a zis așa, Evanghelia de la Matei are ca simbol omul, pentru că începe cu genealogia sau cartea neamului lui Iisus Hristos, fiul lui Avram, fiul lui David, și în primele versete este trasat, este scos în evidență, reliefat, arborele genealogic, natura umană a lui Iisus Hristos, iar în cea de-a doua parte a primului capitol este relatată cealaltă naștere de la Duhul Sfânt prin umbrirea, prin zămislirea cântecele Fecioarei Maria. Deci, într-un fel, în primul capitol, Evanghelia la Matei este înfățișată într-o formă narrativă natura divină-umană a persoanei Mântuitorului Iisus Hristos. Și pentru că începe cu această, cu sublinierea umanității sale, Evanghelistul Matei are ca simbol o înfățișare, un chip uman. Cel de-al doilea evanghelist, Evanghelistul Marcu, Evanghelia de la Marcu începe cu următoarele cuvinte, începutul Evangheliei lui Iisus Hristos și imediat este introdus glasul celui care strigă în pustie. Este introdus Sfântul Evanghelist, Sfântul Ioan Botezătorul și leul este prezentat ca simbol al Evanghelistului Marcu pentru că el este cel care trăiește în pustiu. Însemnătatea este preluată dacă ați vizitat orașul Veneția sau cei care sunt astăzi cu generalii asiculaționii, ați văzut, au un leu într-aripat pe care scrie Pastivii Marce Evanghelist Ameus, pentru că se spune că în perioada cruciatelor, în secolul al XIII-lea, mai ales în timpul cruciatei a IV-a, moaștele Sfântului Evanghelist Marcu au fost luate de venețieni și duse în Veneția. Iar Evanghelistul Marcu, potrivit și Sfântului Ireneu, are înfățișarea de leu. Cel de-al treilea, Evanghelistul Luca, este prezentat cu taurul, pentru că Evanghelia sa se deschide, cu jertfea preotului Zaharia la templul din Ierusalim, care îl slujește, și la templul din Ierusalim se aduceau jertfele de animale, de care și taurii, viței, dar și oile erau animale de jertfă. Iar cel de-al patrulea, Ioan, are ca simbol vulturul, pentru că Sfântul Irineu spune că el s-a înălțat așa cum se înalță vulturul
pe cer, s-a înălțat cu mintea, cu gândul să contemple ceea ce a fost în veșnicie de la început, cuvântul care s-a întrupat, Logosul, cuvântul a doua persoană a Presfintei și Dumnezeu și Dumnezeu. Așadar, această interpretare îi aparține Sfântului Irineu, episcop de Lyon, secolul al II-lea, de pe anul 180, și sigur ea se întemeiază pe interpretarea unei alte vedenii din Ezechiel, capitolul 1, unde, la fel, Ezechiel, în profeția lui, este răpit în duc și vede în vedenie o serie de ființe vii care se învârteau în jurul tronului lui Dumnezeu, care aveau forme de iforme și transmiteau revelații de la ființele superioare către ființele inferioare. Închizând această paranteză, noi avem în acest Nou Testament sau în Sfânta Scriptură patru evanghelii pe care noi le considerăm canonice sau normative pentru credința noastră. Adică ce avem aici este suficient dacă le înțelegem și le aplicăm ca să ne mântuim. Au mai fost și alte multe scrieri care fac parte din categoria scrierilor cu caracter apocrif, care nu au fost receptate de biserică pentru că încercau să suplinească prin adaosuri sau povestiri romanțate anumite lucruri care li se păreau lor că lipsesc din evanghelile canonice. Și tot Sfântul Irineu din secolul II se datorează faptul că el, plecând de la aceste patru animale ființe din înfățișări diferite din Apocalipsă, capitolul 4, spune că există decât patru evanghelii. Și această evanghelie românește Evanghelia tetramorfă, după Matei, în conformitate cu spusele lui Matei, în conformitate cu spusele lui Marcu, Luca și lui Ioan. Pentru că a existat tentația și ispita, începând cu un eretic pe nume Marcion, după aceea Tatian Asirianul, care au alcătuit scrieri în care au încercat să reducă, de ce să citim patru evanghelii, să facem acest efort, să le reducem pe toate patru la una. Și prima scriere, anumit Via Tesalon, adică din patru să facem una, i-a aparținut Tatian Asirianul, însă Sfântul Irineu, care a fost un mare teolog și o mare personalitate, a refuzat această ispită și a spus că trebuie să recunoaștem aceste patru evanghelii drept canonice, pentru că, după cum există cele patru puncte cardinale, așa și cele patru evanghelii au fost scrise, una pentru Matei, pentru evrei convertiți la creștinism, pentru iudeo-creștini, cea lui Marcu pentru păgâni, la fel și cea lui Luca, iar a lui Ioan, la fel, scrisă către pentru creștinii la sfârșitul secolului I, care se stabiliză în mare parte în zona Efesului, în Asia Mică, în Turcia de astăzi. Ei bine, patru evanghelii care reprezintă același tip al Mântuitorului, dar scris, povestit, redat prin prisma celor patru evangheliști. Le concordă în esențialul lor și ceea ce ne interesează în seara aceasta, fiecare evanghelie se încheie cu relatarea Învierii Mântuitorului Iisus Hristos. Matei în felul lui, Marcu în felul lui, Luca și Ioan în felul lui. Dar pentru că în perioada aceasta noi le citim în mod special Evanghelia de la Ioan, eu m-am gândit ca meditație, pentru că nu o să pot să trec în revistă toate cele patru evanghelii, să ne oprim la Evanghelia de la Ioan, la capitolul 20, unde Mântuitorul Iisus Hristos, după Înviere, se arată mai întâi lui Petru și Ioan, se arată Mariei Magdalena, se arată ucenicilor fără Toma și după aceea împreună cu Toma, se arată ucenicilor care pescuiau la țărmul Mării Galilei. De unde trebuie să plecăm? Faptul că în Vinerea Mare, în momentul în care Iisus a fost răstignit pe cruce, niciunul n-a mai crezut că Iisus va învia. Toți s-au potignit, acesta este verbul, în credință și s-au întors la îndeletniciile lor, și îndeletnicia lor era cea de pescari. S-au întors la îndeletnicia, la viața de zi cu zi și numai Mântuitorul Iisus Hristos înviat i-a făcut din nou pe ucenici să se adune împreună și să meargă în toată lumea, să vestească
minunea minunilor, învierea Mântuitorului Iisus Hristos. Dacă avem astăzi această scriere intitulată Noul Testament, se datorează faptului că Iisus Hristos a înviat. Nu este o cronică în Noul Testament a faptelor Mântuitorului sau ale minunilor sale, ci fiecare evanghelist a selectat ceea ce este mai important. Sfântul Ioan, evanghelistul, în acest capitol 20, în finalul capitolului, spune că sunt multe minuni pe care le-a făcut Iisus înaintea ucenicilor, care nu sunt scrise în cartea aceasta, iar cele care s-au scris, spune el, s-au scris ca să credeți că Iisus este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu și crezând viață să aveți în numele Lui. Deci, fiecare evanghelist a făcut o selecție. Evanghelistul Luca spune în introducerea în Evanghelia a treia că a căutat cu deamănuntul, a cercetat la cei care au fost de la început martorii oculari și slujitori ai cuvântului și atunci a găsit cu cale să facă o cercetare amănunțită și să scrie o lucrare pe care l-a dedicat-o unui anume Teofil, un iubitor de Dumnezeu, care probabil că i-a și plătit scrierea Evanghelia ca să fie răspândită, l-a ajutat, așa cum făceau mecenații în Antichitate, oameni de binefacere care îi susțineau pe cei care publicau opere și doreau să ajungă la cât mai mulți cititori. Nu cunoșteau fenomenul de astăzi, unde se publică foarte ușor și se publică și se răspândește informația foarte ușor. În capitolul 28 din prima Evanghelie canonică de la Matei se vorbește despre descoperirea mormântului gol de către ucenici, despre mituirea soldaților și răspândirea zvonului cum că pe când ei dormeau, ucenicii au venit și au culat trupul. Aceasta a fost prima din acuzațiile aduse de către evrei creștinismului, că ucenicii ar fi furat trupul lui Iisus și după aceea ar fi propovăduit faptul că Iisus a înviat și au dus lumea în, i-au indus în eroare. După aceea se continuă cu arătarea Mântuitorului Iisus Hristos în Galileea și mandatul misionar, mergând învățați toate neamurile, învățându-i toate, să le păzească și să le ipotezați în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și iată, eu, spune Domnul, voi fi cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacurilor. Perspectivă deschisă. Evanghelia de la Marcu, la fel, povestește în finalul ei, în capitolul 16, despre faptul că femeile milonosițe, adică femeile care mergeau să bocească și să dămâieze mormântul, au mers la mormântul lui Iisus pentru că moartea Mântuitorului a avut loc într-o zi de vineri după amiază, pe la orele 3, când spune Evanghelistul Ioan și-a dat Duhul, atunci când aduceau miei de jertfă la templu, pentru că ziua de sâmbătă era sabat, zi oficială de sărbătoare și coincidea în anul acela cu sărbarea Paștelui, și punerea Mântuitorului în mormânt s-a făcut în grabă, au mers la Pilat, au cerut trupul, repede l-au șters, l-au urs cu miresme, cu aromate, parfumuri și frunze de petale, așa cum se făcea, pentru că datorită climei foarte calde din Orient, din zona aceea, trupurile se descompuneau foarte repede și în descompunerea lor trebuia să arunci foarte multe mirodenii și petale ca să nu se răspândească mirosul, să fie insuportabil în oraș și în cetate. De obicei, mormintele erau în afara cetății. Și pe Mântuitorul l-au prins repede, l-au înfășurat în niște giulgiuri și au turnat o cantitate foarte mare, cumpărată de Nicodim și Iosif din Arimatea, de aromate. Gândiți-vă cât s-a îmbibat, acele veșminte s-au îmbibat cu aceste substanțe uleioase și cum s-a lipit, să spunem, de trupul Mântuitorului toate aceste giulgiuri. Era imposibil. Pentru că Ioan, o să vedeți, analizând textul, spune că cei doi ucenici, când au mers să viziteze mormântul, să vadă mormântul, au văzut giulgiurile rămase acolo. Dar nu anticipez, am anticipat decât și o să vedeți care este semnificația acestor semne pe care ucenicii le-au contemplat, le-au văzut în mormânt. Femeile, așadar, au mers în ziua
de duminică dimineața să tămâieze mormântul și să mai continue să aducă parfumul, probabil uleiuri aromate, dar minune, au găsit mormântul gol și un înger care le interpelează, le întreabă, căutați că Iisus este aici, a înviat. Evanghelistul Luca, la fel, povestește prezența femeilor purtătoare de mir, femei mironosițe, care erau la mormânt și adaugă ceva special. În capitolul 24, care încheie Evanghelia a treia, se spune că Iisus Hristos înviat se arată ca un drumeț necunoscut și îi însoțește pe doi dintre ucenici, Luca și Cleopa, care erau descumpăniți. Știau că Iisus a fost răstignit, dar au fost speriați când niște femei din anturajul lui Iisus au venit și au spus că nu mai este Domnul în mormânt. Și în drumul lor de la Ierusalim spre o localitate numită Emaus, vorbeau între ei despre cele ce s-au întâmplat în Ierusalim, iar atunci Iisus, ca un drumeț, ca un călător necunoscut, intră în discuție cu ei, spune Scriptura că ochii lor erau ținuți ca să nu-L cunoască, și intră în dialog cu ei, le tâlcuiește din Scripturile Vechiului Testament, din Psalm, din profeți, care vorbeau despre moartea și învierea lui Mesia, și la un moment dat, inima lor s-a aprins, ardea în ei, iar ei îl invită în casă. Doamne, rămâi cu noi, că este seară, se înclină spre noapte. Iisus intră și săvârșește la masă frângerea pâinii, gestul pe care l-a săvârșit în Joia Mare, când a spus ucenicilor că luați, mâncați, acesta este trupul meu, bezi dintr-o acesta, toți acesta este sângele meu. Și în momentul în care frânge pâinea, li se deschid ochii, îl recunosc că este Domnul, dar Domnul se face nevăzut de la ochii lor. Sensul acestei istorisiri este următorul, ce a vrut Sfântul Luca să ne spună, să ne spună nouă tuturor celor care credem că Iisus Hristos este prezent în biserică în chip euharistic, spune noi. Nu mai este o prezență fizică, reală, dovadă că ei nu l-au cunoscut, Hristos se prezintă, Mântuitorul se prezintă cu un trup înduhovnicit, nevmatizat, transfigurat, care are alte proprietăți, transparență, luminozitate, trece prin ușile încuiate, cunoaște fenomenul bilocației, poate să fie într-un loc sau în altul, și, dar spune că El este prezent, rămâne prezent în pâinea și în Euharistia, în pâinea Euharistiei. Este prima liturghie, dacă vreți, săvârșită de Mântuitorul după Înviere, și atunci ei l-au cunoscut, li s-au deschis ochii și au mers în cetate despre Evanghelistul cu bucurie mare și au vestit că Domnul a înviat. Cu adevărat, ondo se vierte ochilio, spune textul din Patriarhie, cu adevărat a înviat Domnul și salutat lui Simon. Aceasta, în ziua de duminică, în ziua învierii sale. Da. Și ce este interesant, că această expresie, cu adevărat a înviat Domnul, stă de fapt, este temeiul biblic al salutului nostru pascal. Hristos a înviat, adevărat a înviat, pornind de la această expresie, într-adevăr, cu adevărat, Domnul a înviat și s-a arătat lui Simon. Acesta a fost de aici, primii creștini au preluat acest salut. Este un salut care, vedeți, noi îi spunem bună ziua cu cei care se mai profane așa, dar noi, între noi, credincioșii, ne salutăm, Hristos a înviat. Și e bine să continuăm acest salut. Eu am prins până astăzi cei care aveți o vârstă și noi, am mai prins și noi și vremurile din perioada comunistă, când îi spuneai la unul, Hristos a înviat, trebuie să lea și să-i uita în stânga, în dreapta. Da. Și după aceea, cea de-a patra Evanghelie, Evanghelia de la Ioan, în două capitole care încheie această Evanghelie, în capitolul 20 și 21, relatează arătările ale Mântuitorului Iisus Hristos, în primul rând, lângă mormânt, și după aceea pe țărmul Mării Tiberiade, unde o parte din ucenici se întorseseră la pescuit, pentru că trăiau din această meserie, erau pescari, și aici Iisus Hristos îi reabilitează și îi trimite să redevină pescari de oameni. Este interesant în acest capitol 20, pentru că există patru episoade
care se învârt în jurul verbului a vedea. Și acest verb a vedea are o importanță deosebită, pentru că apare de 13 ori în acest capitol 20 și de 13 ori. Deci și această insistență cu care evanghelistul accentuează, este, mai ales că este pus și în legătură cu verbul a crede. A văzut și a crezut. Am spus că între capitolul cuprinde patru scene care se derulează în ambianța mormântului. În prima scenă sau în primul episod, în ziua de duminică, vis de dimineață, Maria Magdalena vine la mormânt, afară fiind încă întuneric, a văzut piatra ridicată de la mormânt și a alergat și a venit și a spus lui Simon Petru și celălalt ucenic. Au luat pe Domnul din mormânt, cu alte cuvinte, l-au furat și nu știu unde l-au pus. Atunci Petru și cu celălalt ucenic, cu cel care redă aceste episoade, cu Ioan, au alergat la mormânt și au văzut, au ajuns în fața mormântului. Petru, mai tânăr, a ajuns primul. Ioan, fiind mai tânăr, a ajuns primul, iar Petru a ajuns cu întârziere. Ce au făcut? Au intrat în mormânt și au văzut giulgiurile puse jos. Iar mahrama capului, care fusese pusă pe capul lui Iisus, era într-o parte separată, înfășurată. Am spus că trupul lui Iisus a fost uns cu atâtea birodenii care se lipiseră de păr, de piele. Și ceea ce este interesant, că Sfântul Evanghelist Ioan spune că aceste giulgiuri și mahrama de pe cap, verbul grecesc folosește imaginea că păstra forma ovală a capului. Într-un fel, forma giulgiurilor care erau înfășurate și mahrama pusă, care păstra forma ovală a capului, ne lasă imaginea asemenea unei crisalide din care un fluture iese, care păstrează, asta este imaginea. Nu puteai să acreditezi ideea că un host când vine să fure un cadavru, un trup nu stă să despoaie, să zicem, să lase. Dar Sfântul Ioan ne folosește prezența acestor giulgiuri veșminte care păstrau forma ovală a capului, toate tocmai ca să arate că acestea au valoare de semn. Semn pentru credincioși. Și mai mult decât atât, spune că doi îngeri, unul la cap și altul la picioare, delimitau, străjuiau mormântul, ceea ce ne trimite cu gândul la ceea ce s-a întâmplat în Vechiul Testament, la chivotul legământului, care era străjuit de aripile a doi herubim, care erau reprezentați, și acolo, între aripile acestor herubim, Dumnezeu se descopera poporului și vorbea cu Moise. Sfântul Evanghelist Ioan, folosind această imagine, vrea să ne arate că de acum încolo, mormântul gol al lui Iisus este semnul prezenței Lui, dovadă până astăzi a arătării minunate a luminii sale preasfărite, la luminii închierii la Mormântul Sfânt. Cel de-al doilea episod este al Mariei Magdalena, care stătea afară și plângea, și din nou îngeri în veșminte albe șezând, unul la cap, celălalt la picioare, i-au zis: femeie, de ce plângi? Pe cine cauți? Și ea spune că l-au luat pe Domnul și nu știu unde l-au pus. Zicând aceasta, s-a întors sub spatele, dar nu știa și a văzut pe Iisus stând, dar nu știa că este Iisus, pentru că, asemenea ucenicilor de la Emaus, ochii ei nu puteau să-L recunoască. Iisus este cel care o întreabă: femeie, de ce plângi, pe cine cauți? Iar ea, crezând că este grădinarul, i-a zis: Doamne, dacă l-ai luat, spune-mi unde l-ai pus și îl voi ridica. Când Iisus o cheamă pe nume, Maria, ea îl recunoaște și spune în evreiește: Rabuni, învățătorule, și vrea să-l atingă, așa, să-l prindă de picioare, să-i se închine, așa cum făceau în semn de cinstire femeile
în vechime și atunci Domnul îi spune, nu te atinge de mine că încă m-am sudat tatăl meu, tu mergi și spune ucenicilor mei. Spune, și Maria îl recunoaște pe Domnul și după vocea care a chemat-o. Cel de-al treilea episod este cel al arătării înaintea ucenicilor, când ușile erau încuiate. Toți erau adunați de frica iudeilor într-o aceeași cameră. Iisus intră prin ușile încuiate și îi binecuvintează și le spune pace vouă și le arată semnele mâinile și coasta sa, iar ucenicii spune, Sfântul Ioan s-a umbrat văzând că este Domnul. Aici... Asta s-a întâmplat după ce s-a pus cu Ilie și pentru Ioma, cu ăsta, cu Daimaus. Deci cele nu au pus în prezentate într-o secvență cronologică. Arătările Mântuitorului n-au durat o zi sau două. Spune Evanghelistul Luca, au pe cel puțin 40 de zile perioada aceasta dintre Paște și Pocurea Domnului Sfânt, Iisus Hristos s-a arătat în multe feluri și în multe chipuri. Sfântul Pavel spune că s-a arătat la 500 de ucenici, s-a arătat lui Iacov. De obicei s-a arătat celor care s-au îndoit de El și apostolii au fost dintre cei care s-au îndoit. Este curios că în Sfintele Evangheliei nu se spune că s-a arătat Maicii Domnului. S-a arătat la femei milonosițe, s-a arătat apostolilor, dar nu s-a arătat Maicii sale. De ce? Și cred că întrebarea este clară, Maica Domnului nu s-a îndoit nici în clipă de Dumnezeirea Fiului Său. Da. Și de aceea Maica Domnului a rămas pentru noi și rămâne modelul de credință și de slujire a femeii în biserică, așa discret și smerit. Cel de-al treilea episod, așadar, se concentrează în jurul arătării Mântuitorului înaintea ucenicilor și le arată semnele. Deci purta Iisus Hristos, intră prin ușile încuiate, nu mai avea un trup fizic al nostru, cunoștea alte proprietăți, dar păstra semnul cuielor, adică era o materie transfigurată, transparentă, luminoasă, dar care se vedeau semnele cicatrizate în mâini, în coaste. Și ce vrea să le arate ucenicilor? El vrea să le arate că este aceeași persoană. Există o identitate între cel care a fost răstignit și cel care a înviat. Este aceeași persoană. Nu este o fantomă, nu este o fantasmă, nu e o nălucă. Dovadă că și Sfântul Pavel ne spune într-o epistolă pe care a scris-o celor de la Corint, că și noi, oamenii, suntem asemenea bobului de grâu, avem acest trup firesc, natural, carnal, care, asemenea bobului de grâu, va muri într-o zi, va fi așezat în mormânt, ca grâu, bobul de grâu în brazdă, dar din el se va naște o nouă plantă. Aceasta e asemănarea. Iar planta aceasta este trupul pneumatizat, înduhovnicit, spiritualizat, plin de putere și de lumină dumnezeiască. Aceasta este condiția noastră preaslăvită a oamenilor care cred în învierea Mântuitorului Iisus Hristos. Este materia, slava materiei înduhovnicite, pneumatizate și acest lucru se vede și în chipurile Sfinților luminoase, în chipurile oamenilor înduhovnicii și îmbunătățiți cu viața duhovnicească, se vede în trupurile neputrezite ale multora, ale Sfinților și ale oamenilor cu viață deosebită. Dar prin aceasta, așa cum a făcut Mântuitorul și la momentul schimbării la față, când El de fapt și-a arătat slava Sa, care a iradiat prin materialitatea trupului Său și ne-a arătat care este de fapt condiția noastră în viața veșnică, de ce credem în înviere, de ce credem într-o altă lume și în care vom învia, sigur, cu trupurile noastre cu care am trăit în această lume, cu care ne vom prezenta și la judecată, numai că unele vor fi pline de lumină, altele vor fi opace și întunecoase. Unele vor iradia lumină, pace, bucurie,
altele vor fi opace și întunecoase. În acest context, când Mântuitorul invită pe ucenici să vadă semnele răstignirii, îi le dă puterea și retrimite în, să-și îndeplinească mandatul dat de Dumnezeu. Și anume, le spune, luați Duh Sfânt, cărora veți ierta păcatele, vor fi iertate, cărora le veți ține ținute, vor fi. Este pentru noi textul pe care se întemeiază puterea pe care au primit-o apostolii și preoții, începând de la apostoli până astăzi și până la sfârșitul veacului, puterea de a lega și dezlega păcatele oamenilor, puterea duhovniciei și, în același timp, este harul hirotoniei, cum am spune noi astăzi, al suflării Duhului Sfânt, care Mântuitorul Hristos l-a transmis ucenicilor săi, apostolilor și, prin ei, după aceea, celor care au urmat în generațiile următoare. Ne spune Evanghelistul Ioan că Toma nu s-a aflat în momentul acela și i-au zis ucenicii, am văzut pe Domnul. Din nou apare verbul a vedea și, sigur, Toma spune că dacă nu-l voi vedea eu, nu voi pune mâinile mele în semnul cuilor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta mea, nu voi crede. După 8 zile, Iisus se arată din nou, de data aceasta în prezența lui Toma, îl invită pe Toma să aducă degetul și să pipeie, să vadă semnul cuielor și îl invită să nu fie necredincios, ci credincios. Atunci Toma face o mărturisire de credință, Domnul meu și Dumnezeul meu. Domnul meu și Dumnezeul meu. Deci este Iisus Hristos este recunoscut ca Domn, Chirios și Dumnezeu Teos. Este Domn și Dumnezeu. Nu este un simplu om, e un om oarecare, este Domnul și Dumnezeul meu. Iisus îi spune, pentru că m-ai văzut, ai crezut și rostește această fericire. Fericiți cei ce n-au văzut și au crezut. Câta fericire? Au fost fericire de Dumnezeu? Sunt fericire din predica de pe munte, consemnate în Evanghelia de la Matei și Luca. 8 fericiri. Cea de acum și mai sunt 7 fericiri ale Apocalipsei. Fericirea de acum. Mi-a spus fericit este unde ceva care... Fericirea mai ce vreau. Fericirea și transfugă. Așa este, dar mai fericit sunt cei care... această fericire, dar fericirea celor care ascultă Cuvântul lui Dumnezeu. Și îl împlinesc. Și îl împlinesc. Dacă doar l-a ascult, mai de ajuns. Această seară, sau modul în care am citit eu acest capitol din Evanghelie, este o invitație, de fapt, de aceea am vrut să vin, o invitație adresată de a citi Sfânta Scriptură, acasă, sau avem pe noptieră, cu rugăciune și cu, sigur, comentarii. Pentru că sunt lucruri pe care nu le înțelegem și nici noi, chiar dacă stăm toată ziua cu Sfânta Scriptură în față, nu putem să spunem, pentru că cunoaștem în profunzime. Pentru că cunoașterea lui Dumnezeu, aprofundarea însemnătății, sensului Sfintei Scripturi, depinde de descoperirea lui Dumnezeu, de intuiția pe care ți-o dă și este condiționată de viața curată pe care o trăiește unul sau altul. Sfânta Scriptură nu este orice scriere, nu este orice roman, nu este, ea este Cuvântul lui Dumnezeu descoperit, revelat și consemnat în cuvinte omenești, care sunt sărmane, sunt într-o parte, sunt cuvinte ale oamenilor și ea funcționează ca o oglindă. O citești și te vezi sufletește, se reflectă sufletul tău, conștiința, se reflectă în aceste cuvinte ale Noului Testament, mai ales ale Legământului Cel Nou. Și o să vedeți că puteți să citiți de 10 ori același text și dacă îl citești într-o situație deosebită, o să vezi că parcă ai impresia că l-ai citit. Deși l-ai subliniat, poate îl citești ca și când nu l-ai fi citit niciodată. Această capitol 20 culminează cu această fericire, fericiți cei ce l-au văzut și au crezut, care este, de fapt, o fericire care se adresează nouă tuturor.
Capitolul 21 mai cuprinde două episoade cu o arătare a Mântuitorului Hristos la Marea Tiberiadă, unde o parte din ucenici, sunt 7 enumerați aici, se întorsesc în Galileea și Iisus Hristos li se arată, mergând pe mare, li se arată la țărmul mării și le poruncește să arunce mreaja, pentru că ei nu prinseseră nimic, le pregătește jerate pe țărmul lacului și ei prind 100, avea și pește, tot la fel, vrea să arate prin această arătare că Iisus Hristos este Dumnezeu adevărat și om adevărat. Iar sigur, peștele are un simbolism aparte. Ce înseamnă? Zice, deci 153 de pești mari, de ce 153? De ce 100? De ce 99? De ce mai mulți? Sigur. Și a zis, și a zis, și a zis, și a zis, și mreaja, năvodul, plasa nu se rupea. Nu se rupea. Verbul folosit este schizo, care înseamnă, și aici avem cuvântul schismă. Această năvod, această plasă simbolizează, de fapt, biserica, iar peștii simbolizează pe cei credincioși care vin în plasa, în năvodul bisericii, pentru că acolo se crește în siguranță. Sigur, în ceea ce privește această cifră de 153, sunt mai multe interpretări care s-au dat acestui număr. De ce 153? Sunt în Chirila al Alexandriei, are un comentariu foarte voluminos și spune că 100 este un număr perfect din 10 decade, 10 ori 10, 100, 50 este un număr nedesăvârșit, iar 3 este numele prea Sfintei Treimi. Este o interpretare. O altă interpretare este dată în baza unei profeții din capitolul 47 din Ezechiel, unde râul văzut de Ezechiel, care va izvorâ de sub templul din Ierusalim, se cheamă Eglaim. Iar Eglaim are ca valoare numerică 150 de ani. Acestea sunt ipoteze și interpretare. 150 de ani. Da, Sfericitul Augustin face interpretarea că simbolizează neamurile, dar, sigur, simbolismul peștilor prinși în plasă e unul, acesta, cum spune noi, limbaj teologic, ecleziologic, adică se referă la viitorul bisericii în lume. Așa cum cămașa pe care soldații nu au putut să o rupă, cămașa lui Iisus, iar într-o singură țesătură, folosește tot verbul schizo, nu au putut să o rupă, nu au putut să o sfârșie. De aceea pentru noi este importantă unitatea creștinilor, unitatea lor în biserică, pentru că biserica, prin forma ei, și așa cum a fost simbolul de corabie, de navă de la început, simbolizează, aceasta este imaginea foarte simplă, dar e adevărată, este corabia care le poartă pe valurile acestei vieți la mântuire. Cine e în corabie e, să spunem, la loc sigur, la loc sigur în sensul că îi se oferă toate mijloacele și tot ce are nevoie să se mântuiască. Mai rămâne să dorească și să vrea. Cum spunea Părintele Galileu, pe care am văzut poza aici, că ortodoxia noastră este dumnezeiască, este desăvârșită, nu îi lipsește absolut nimic, dar nouă ortodoxul ne lipsesc multe, în sensul că sau spunea un alt teolog, Olivier Clément, un teolog francez ortodox, convertit la ortodoxie, că avem un cufăr. Și acest cufăr, care este ortodoxia, e plin de comori, de bogății. De multe ori ne stăm pe cufăr și îl ținem închis și spunem că suntem ortodoși, nu știm ce avem și ne bate cu pumnul în piept. Dar acest lucru nu ne mântuiește dacă nu scoatem din cufăr și în acest tezaur extraordinar, în această bogăție pe care credința ortodoxă a născut o bogăție de artă, de cântare, de tot ce trebuie și cum vedeți, de expresii artistice, de lirice, de manifestări. Și e adevărat, ortodoxia este calea împărătească care ne duce în mod sigur la mântuire. Și sigur, nu sunt numai faptele noastre, numai
efortul și strădania noastră, ci este și ajutorul lui Dumnezeu. Noi întotdeauna vorbim de, de mântuire ca fiind o mână pe care ți-o întinde Dumnezeu și tu trebuie doar să ieși în întâmpinare. Ieși să întinzi mâna. Mântuirea e întâlnirea între om și Dumnezeu, între răspunsul nostru la chemarea și la apelul Său. Cam atât am avut eu în câteva cuvinte despre, am să las Părintele aici o carte cu aceste gânduri, le-am pus mai și în două misteria, dar mai multe, le se las la bibliotecă, o să aici, și să fim încredințați că fără învierea Mântuitorului Iisus Hristos, ne spune Pavel, Sfântul Apostol Pavel, dacă Hristos n-a înviat, satanică, dacă noi nu credem că El a înviat, satanic este credința noastră și satanic este propovăduirea noastră. Fără credința în înviere nu se explică scrierile acestea ale Noului Testament. Fără credința în înviere nu se explică jertfa și sacrificiul sutelor de mii și milioanelor de martiri din primele secole ale bisericii și până astăzi. Nu se explică renunțarea celor care pleacă din lumea aceasta și se retrag din lume în pustietate. Fără credința în înviere nu se explică creștinismul. Creștinismul s-a născut odată cu credința în învierea Mântuitorului Iisus Hristos. Data lui de naștere a creștinismului, a credinței, stă în învierea Mântuitorului Iisus Hristos. Au fost mulți învățați, înțelepți până la Mântuitorul Hristos. În lumea antică, veche, fie greco-roman aici mai curând, apropiați de mentalitatea și de cultura noastră, înțelepți ca Platon, ca filozofii, Aristotel, care de multe ori sunt reprezentații de exteriorul bisericilor noastre, au fost oameni după Hristos sau și de Hristos mari temeitori de religii, da? Însă toți au fost simpli oameni care au încercat să învețe pe alții cum să se ridice spre cer. Dar pentru că omul singur nu se poate mântui, a fost nevoie ca Dumnezeu, care ne-a creat din iubire, să se facă om asemenea noastră și să ne mântuiască din interior, să-și asume condiția noastră, nu din exterior, putea să vină să ne lase mesaje, o carte și spre a citit acestea, nu veți mântui, nu? Creștinismul nu este, și Noul Testament nu este o carte de instrucțiuni. Aici este cartea vieții, regulament. Unde niciun regulament, în sensul că noi vorbim de legea strămoșească, de credință. Și este legea strămoșească, pentru noi legea nu are un sens juridic. Pentru noi legea înseamnă normă de urmat în viață, îndrumare, povățuire. De aceea și decalogul, să știți că e tradus greșit, să nu. Acest conjunctiv portativ, să nu furi, să nu. Verbele sunt mai indicativ în textul original. Nu vei fura. E diferență. Când îi spui lui copil, să nu faci aia asta. Mamă, nu vei. E sensul indicativ, e altceva. Și noi de multe ori în biserică îi certăm de tot pe aceiași credincioși care ne vin tot timpul și mereu suntem cu stopul. Să nu faci aia, să nu faci aia. Că și nu. E altfel. Nu vom mai. Da. Vă mulțumim tare mult, Părinte Prodecan, și în suflet, pentru toată dragostea. Eu am uitat la început să vă felicit. Pentru că e prima dată când vin aici, eu stau în capătul celălalt al Bucureștiului, sectorul 6, și nu am o biserică de zi, de așa de caldă și frumoasă, așa mai intimă, e micuță, așa de frumoasă și de caldă biserica dumneavoastră de lemn, și mă bucur că vă adunați așa, unde sunt doi sau trei numele meu, spune Mântuitorul, suntem în jurul lor, acesta e, și unde se vor pune de acord, dacă doi, trei, se adună numele meu, se pun de acord, verbul este sinfoneo, în greacă, dar e cuvântul sinfonie. Și imaginea e frumoasă, când sinfonie, vioara e vioară, flautul e flaut, dar fiecare are personalitatea lui. Dar când fiecare are personalitatea lui, se adună în biserică, în numele Mântuitorului Iisus, și creează armonie, acesta este lucru, acesta este lucru cel mai frumos. Și avem, vedeți, că trăim într-o lume zbuciumată, frenetică, unde ne dezvină mulți, și mulți ne vor dezvinați, din păcate.
ne vor dezbilanți, pentru că identitatea noastră ca popor de stă în credință, în limbă, în limba română și în credința noastră ortodoxă. Restul celelalte vin și trec, însă atât timp cât vom fi uniți în jurul bisericii, cred că sunt și între noi și ne scot în evidență unii ca să blameze și să generalizeze biserica. Lupta, să știți că este mare și este strânsă, pentru că li se pare multora că biserica are prea multă influență asupra oamenilor. Ori s-o scoate din școli, dacă se poate, s-o scoate și din familii, și atunci divide edifera, împarte și stăpânește. Da? Și din punct de vedere economic, material ne dezvină și ne împărțim ușor. Dar singurul element care ne adună, și același lucru se întâmplă și cu creștinii noștri români care sunt în afara țării, din diferite motive economice mai ales, mulți nu au venit niciodată poate la biserică în țară, dar în străinătate s-au adunat în jurul bisericii, pentru că biserica este acasă, de fapt. Da? Și asta o simți mai ales când ești plecat printre străini. Vă mulțumim tare mult pentru prodeca. Aș vrea să anunțăm că lunea viitoare, tot la ora 19, tot aici, în același cadru, că vom avea invitat pe Părintele Profesor Gheorghe Istoriu, de la Facultatea de Teologie Ortodoxă a Universității Ovidius din Constanța, care va vorbi despre misiunea parohiei contemporane în lumea aceasta secularizată, în lumea în care trăim cu toate provocările ei. Și apropo de provocări, Părinte Prodecan, am fost de curând provocați cu ora de religie. Știți bine toată povestea. Acum suntem provocați cu parteneriatul civil. Am fost comisia juridică când s-a discutat la Parlament, împreună cu Părintele Victor Ionuț Cotuneanu. Și am văzut cum se pune problema. De altminte, am fost și la alte întâlniri, în alte împrejurări. Permanent. Și Sfinția voastră știți foarte bine lucrul acesta, trebuie să stăm de veche. Noi creștini azi nu avem pauză. Nu putem avea pauză. Nu avem timp de așa ceva. Fiindcă ei, cei care nu cred în Hristos înviat, în învierea lui Hristos, continuu vor veni să atace biserica și să lovească la temelia ei. Și permanent vor găsi alte și alte motive sau instrumente, sau mijloace, sau ocazii prin care sau cu care să o atace. Și să știți că ușor, ușor, încet, dar sigur, pe principiul calomniază și astăzi și mâine și pe mine, că până la urmă tot te alegi cu ceva, reușesc. Aici ar trebui noi să fim foarte realiști sau sinceri. Să ne dăm seama, să conștientizăm că ei câștigă teren. Poate nu vedem, dar lucrurile acestea se vor simți și resimți. Acum, eu vin să vă întreb cum putem noi, apropo, când am intrat în sală, dacă o paranteză, am spus Hristos a înviat. Eu nu sunt de lângă mine, eu nu spun adevărat, dar noi mergeam împreună. N-a fost unul, n-a fost nimeni care să zică adevărat a înviat. În fapt, banal, poate, sau așa. Dar totuși, e grăitor și e semnificativ. Sigur, juriștii au dovadă că n-a trecut. A fost respinsă cu unanimitate. Juriștii au pus problema și au pus-o în termeni juridici și bine au făcut. Pentru că, până la urmă, i-au câștigat, sau au câștigat împotriva inițiatorul, același Remus Cernea, atacându-l cu propriile arme. Dar ideea este alta, sau întrebarea mea este alta. Cum putem noi menține făclia aprinsă, convingerea lui Hristos, cel înviat sau a învierii lui Hristos, în mentalitatea colectivă a credincioșilor de astăzi, mai cu seama a tine? Cum putem? Eu am o următoarea convingere și credința mea, care pornește din Sfintele Mântuitorului. Că biserica nici porți de iadul lui nu vor birui. Aveți această credință de suflet, indiferent din ce perioade istorice
trece biserica, e bine un pic să știm istoria bisericii. Au fost vremuri crunte, persecuții, de la Nero la Stalin. A fost profesor de istoria bisericii, Teodorie Popescu, care pentru articolul acesta... Atunci au fost grele, adevărat, dar acum sunt perfide. Da, acum sunt perfide. Aveam ideologia ateistă, comunistă, știam o treabă. Știam un lucru. Ei sunt cu cine sunt, noi suntem. Acum libertatea ne cere responsabilitate și e mult mai grea. Pentru că, într-adevăr, diavolul lucrează cu arme perfide, travestit, cu viclenie și cel mai mare dar este acesta al discernământului, să reușești să deosebești binele de rău. Pentru că niciodată el nu se înfățișează, nu se prezintă răul în urăciunea lui. Ți-l vine și se camuflează, da? Spunea cineva, cum e Savarina, e siropată, e frumoasă, dar se siropează cu o travă. Dar și tu doar să o accepti. Da. După aceea, educația... Teodorie Popescu a scris un articol la Nero la Stalin și l-au băgat în pușcărie în anii 50 atunci. El a arătat toate grozăviile pe biserica, de la Nero, primul persecutor și până la Stalin, care este, era atunci ultimul, a cunoscut multe perioade și vom cunoaște multe perioade. Asta acum este perioada pe care noi numim a secularizării, unde nu ne mai propovăduiește epocă de aur, nu ne mai propovăduiește bunăstare și nu știu ce, pentru că materialismul nu mai e mult teoretic, e practic. Acum vedem și secularizarea asta înseamnă, de la seculum, lumea de azi, înseamnă să-ți lipești sufletul, dorințele, ținta vieții tale de lumea de aici. Când se spune că lăsăm sec, lăsata secului derivă de la lăsarea seculumului. Să te lași de lumea asta, de secolul acesta. De-aia postul mare e o pregătire mai specială când cerci dacă din oamenii și numai fiecare perioadă de post, dar viața creștină, așa a fost întotdeauna cea autentică, a fost o permanentă stare de veghe. Deci au fost părinți, ai fost ei care s-au chemat liptici, oameni care să vegheze tot timpul. Veghea noastră în ce constă? A fi atenți în primul rând în viața de familie. Ca mame... Ca aici s-a atacă. Acum aici s-a atacă, sigur. Ora de religie n-a mers. Poți să o scoată, să presupunem cine știe ce vremuri vin, poți să o scoată, o să și scoată, să zicem. Poți să o scoată din școală. Îți țin minte că am prins pe bunica mea, care m-a învățat primele îngerașul și toate acelea, că dormeam pe la bunici, așa am învățat când eram copil, și am rămas cu ele până acum. Și tot îngerașul i-a învățat și pe copiii mei. Ăla îi duce la biserică să-i văd ce înseamnă trupul Domnului, i-a învățat cu îngerașul. Și copiii, dacă știi să aprinzi o lumânare la anumite sărbători, să-ți adună familia și în loc de cântece de voie bună și manele, sau să pe cel mai mic să-l înveți să zică tatăl nostru sau după aceea celălalt în jurul mesei, se creează altă comuniune. Și mama cu tata, unde educația se începe din familie. Și cum îi creștem, așa îi avem pe copiii noștri. Cum îi creștem, nu treaba pici în sărbători de multe ori, că nu știu ce le fac. Lasă să descoperi singur, facă ce vrea, a fi acesta la mine. Da, este. Dar noi credem că valorile credinței se transmite în primul rând prin familie, prin familie. Și să ținem la unitatea familiei, indiferent de ce se întâmplă. Noi adulții avem, greșim, dar nu trebuie să dăm dovadă de slăbiciune în fața copiilor. Ce să spun? Pentru om de credință nu trebuie să ne sperie cum evoluează lucrurile din societate. E în spatele noastră ca să nu ieșim din mentalitatea colectivă, să nu fim... Însă, campania e atât de puternică, pentru că dacă se pun în presă, în media, pe biserică, te pot distruge. Că știi, dacă se concentrează toate forțele, ne demonizeze să... Eu am zis la un moment, vorbeam cu părintele Colbea, măi, nu au decât să ne scoată preoții din nou în piața publică, hai să-i împușcăm, da? Că tot să vă impozităm, că nu știu ce afaceri facem pe la biserică, nu știu ce bani, haideți, puteți-le în piața publică, le împușcați și termina și pleci și fără noi, da? Se dorește însă... Însă, vedeți că...
Dacă îl alungăm și scoatem pe Dumnezeu din lume, din societate, ajungem să ne canibalizăm între noi. Ce vedem pe televiziuni, lumea noastră politică, o lume canibală, unde se mănâncă între ei, se șantajează între ei. Ei nu sunt un exemplu pentru viitor, pentru noi, pentru oameni, pentru popor. Nu avem nevoie de așa ceva. Dar asta e o altă încercare și o altă ispită, la care deși, Părinte Protecan, și dorința noastră este, mă iertați să ne scap de nu, dorința noastră ar fi dacă am avea reprezentat oameni care să ne reprezinte acolo, să împărtășească valorile credinței. Împărtășească. Bine, mă rog. Insular, și asta se vede cel mai bine în comisii, în lucrările comisiilor, în plenie babilor. Dar insular sunt între ei oameni cu frică de Dumnezeu și cu respect față de această țară. Față de niște principii și valori. Și asta am văzut și acum la parteneriatul civil, pentru că au discutat între ei, s-au pregătit, au discutat între ei. Ionuț Corbuneanu are atul de a fi jurist la bază și ajută mult, de asta și este el desemnat întotdeauna. Și am văzut că a ajutat lucrurile acestea, cum și în alte împrejurări, în alte situații. Că sunt între ei și cu frică de Dumnezeu. Dar insular. Păcat că în afară... Ei, acum, noi trebuie să... Așa, adică individual, vreau să spun. Da. Să știți, creștinismul la ora actuală, cel puțin în Europa Occidentală, în Franța, trece prin momente grele. Sunt sate între și familii foarte multe în Franța, unde nu-și botează copiii. Efectiv, nu-i botează. Îi botează. Lasă să-și aleagă. Nu vor. De ce să intru eu peste viața copilului meu? Când o să fie el adult, o să-și împărtășească el ce credință vrea. Da? Dar există, pe de altă parte, nuclee. Așa, nuclee parohiale. Pe mici, celule și mici pe enclave, celule de aluat. Care fac toate frământătura. Da, cum se face aici? Nu te teme, turmă mică. Comunitate mică, puțin și buni, oameni convinși de ce cred, care e de calitate. Așa mulți se adun pe stadioane, se manipuleze, însă e cel mai ușor la asta la mine. Ce nu le mai convin celor care conduc lumea, oamenilor politici în general, un creștin nu este un om manipulat. Creștinismul te formează ca personalitate, ca individ, care ai principiile tale, care sunt ale credinței, crezi în valorile tale și nu ești, da? Nu ești masă de manevră. Și nu prea... Asta nu convine. Un creștin cu o convingere puternică, un om care știe de ce e bine, de ce e rău, discerne, are puterea de discerne, nu e o masă de manevră. Și asta l-ați văzut. Și manevră, au văzut că viața nu prea mai ține, ne e cu televizorul. Asta cu televizorul, să știți, o mare spălare pe care se face de la copii mici, cu desene animate cu tot felul de nebunii. Depinde de marca Samsung. Da, până astăzi, cu televiziune care ați văzut, sunt toate postele regimentate, da? Fiecare răspunde la cine plătește comandă, asta e lumea în care trăim, și pe noi ne omoară marile companii, unde nu mai timp de tine însuți. Dacă te duci pentru un biet, prăpădire, salariu, la trebuie să fii la 8 și te ții până la 8, dacă nu spune că sunt 100 care așteaptă la ușă, te șantajează și ori generația tânără nu mai trebuie să-și îndepreze o familie, nu mai trebuie să te ocupi de un copil sau dacă îl faci, să-l ducem la after school, la grădință până seara și atunci. Dacă îți permiți cumva, da? Da? Și bunici pe cale de dispariție. E foarte greu în ziua de astăzi, vedeți că societatea e croită de așa fel, încât te-au vulnerabilizat, ai nevoie de servici prin care ai credite. E o carte a unui român care trăiește în America, un profesor universitar, Ovidiu Hurduzeu, care se cheamă Sclavii Fericiți. Noi suntem omul nou din Marsăi. Suntem un fel de... ne-au băgat ca într-un fel de incubator. Suntem ca o recursă acolo, ne dau parametri, temperatură, căldură, umiditate, ne reglează ei, da? Și noi decât trebuie să ieșim din viață și să facem ce zic ei. Dar programați genetic. Din păcate, dar nu trebuie să disperăm, asta e foarte important. Și numai credința. Credința ne ține în picioare să depășim obstacole. Că viața e făcută din obstacole și din greutăți, asta este. Dar Mântuitorul ne-a spus, în lume necazuri veți avea, dar îți răzbim că eu am biruit lumea.
importante, sigur, și să ne ferim de cei care nu împărtășesc aceleași valori. Și valorile sunt cele perene ale Spiritului, nu sunt valorile mele personale. Sunt valorile care au plămădit această lume, istoria, cultura ei, civilizația. Și dacă noi vrem să mai rămânem ca nație, să fim patrioți în sensul bun al cuvântului. Nu să ne iubim țara care ne-a născut, în care vrem să ne crește copiii, să ne iubim copacii și toate, nu? Nu, pe cei care vor să-l vândă și cum se ce se întâmplă. S-au trezit târziu și la unii, pe 25 de ani. Au furat și la unii noi și pe țara. Da. Și ca... și așa. Un fel, un creștin nu este legat de lumea aceasta. Noi poate ziua spunem, Tatăl nostru vine, să vină împărăția ta. Credem și așteptăm o altă lume. Dar și lumea aceasta avem o responsabilitate față de ea. Pentru că ne-a dat să trăim aici, în țara aceasta, mama și țara lui cel schimb, i-a dat și credința și suntem responsabili față de, de țara în care trăim, de credința pe care o împărtășim, de limba pe care o vorbim. Da? Și acestea sunt valorile noastre perene, care le țin ca neam, ca ființă, ca popor. Și sigur să ne, să ne cinstim, să ne cinstim oamenii, înaintașii. Dar de Dorina, ce înseamnă perene? Valori perene, ce înseamnă perene? Ce să fie? Nu am valoare perena. Ce înseamnă perena? Perena? Da. Netrecător. Dar mă lasă să răspundem, mă, că iau întrebări din... Dacă aveți întrebări... Întrebări... N-ai înțeles? Înțeles. Dar ai înțeles, flori, că sunt plante perene? Dacă... Dacă să le stau și peste... Sunați de fiecare dată. Sunați de fiecare dată. Sunt. Păi sunt, da. Vorbiți-ne puțin, Părinte Plotecan, de parohia, de Sfântul Sfântul Gheorghe Plevna, unde știu că aveți activități. Am o parohie cu două categorii de oameni. O parte contării bogați, am Consiliul Suprem al Magistratului CSM-ul la mine în parohie, unde toată de astea televiziune, de care mine președinte, și o parte din niște blocuri făcute de fostul Arcom, firma securității, după 90 imediat, cu foarte mulți vechi tovare securiști, cu copiii lor, câte două, trei apartamente super bogați. Ne-am împrumutat foarte mulți de cancer, de boli incurabile, au rămas firmele, n-au nici cele mai moșenească. Și oameni care rar trec pe la biserică, am foarte mulți deputați, parlamentari, directori, într-o parte. Am apelat la ei ca Biserica în reparații, răspund divin, așa, și am o parte de pensionari, pe Dinic Bucurescu, partea cu Gara de Nord, unde au fost blocurile ale militarilor, pentru că biserica acolo, până în perioada comunistă, era biserica garnizoanei armatei și acolo a fost preot tatăl Marioarei Murărescu. Da? Ea s-a născut în casa parohială unde stau eu acolo, a copilărit și tatăl a fost un om deosebit, un mușcel, Artuș, un om de credință. Ea acolo a crescut și s-a crescut și, sigur, după aceea au mai fost și alți preoți venerabili. Acum sunt trei preoți. Cine a construit biserica? E foarte frumoasă e... și arhitectură. Biserica e de la 100 de ani, de la 1909. A fost o familie, Nichifor și Elisabeta. Au avut o singură fată care le-a murit la 20 de ani. Și în avutul care l-au avut, ei au vândut tot, au pus în mare parte din bani și cu ajutorul altor oameni au ridicat această biserică. Și în memoria fiicelor Marioara, pe care o pomenesc la Marioara, Sfântul Gheorghe, și am și pe Sfânta Filoftea, pe Sfânta Filoftea de la Arhiu și Arhiu de Ahram. Și suntem trei preoți, suntem cam 1700 de familii, împărțită pe trei sectoare de activitate, să zicem, misionară, 500, 600, 700 și toți tineri, tineri care au foarte mulți tineri care cântă la biserică, mulți de la conservator, vin la facultatea de medicină, de la spital, foarte mulți medici și pe o biserică mică, se umple 78 de tineri persoane, de apare un mental în afară care țin de rugăsă, dar nimic, nu trebuie dar dumneavoastră, să știți. Da, eu sunt la intersecție cu sectorul 1. Da, noastră, da. În interior. În interior. Cam 150. Cam așa, poate așa, ca sandările. Și paracație, paracație,
Deci sunt în intersecție după Casa Radio, acea a care a rămas, e chiar în intersecție, o biserică de cărămidă. Unde începe... Acolo e Constantin Doica, Mircea Vulcărescu, Ștefan Furtună. Vreau să spun că zona aceea de liderilor Ștefan Furtună am și bordeluri și drogați, am de toate. Văd seara taximetriști care trec cu droguri și le dau pe fereastră și le dau de la unii la alții, polițiștii care pun girofarul, trec și iau plicul pe șcheșul și trec mai departe, pe la puticuri. Deci o lume, o floră și o faună foarte... Aveți o parohie destul de dificilă, da, dar nu fac probleme. Am mai avut tineri drogați care au mai venit în biserică și fac scandal ca să le dai bani. Da, și nu vin de la Garea de Nord și se propună, da, și e foarte greu cu copiii din canale de acolo. Ce activități pastora misionară? Mă, normal și noi ne întâlnim, vă întâlniți dumneavoastră, puteam să vă dau, dacă vreți, pe memory stick, dacă luați un proiector. Am un ciclu de 10 conferințe, ținute de 10 personalități din Marea Britanie, englezi ortodoxi. Calistos Well, da? Sunt în engleză și sunt și subtitrate. Da? 10 cateheze frumoase, ținute de creștini, făcute de Arhiepiscopia Ortodoxă cu englezi, convertiți de la islam, de la hinduism, indieni, pakistanezi, ortodoxi, ruși, în englezi și repede, care țin un ciclu de 10 conferințe foarte frumos așa și după aceea le comentați, după ce le expuneți. Și mai am vreo 20, am doi voluntari, doi profesori de matematică, care fac vreo 25 de copii. Fac fiecare sâmbătă anul subsol, acolo amenajat în demisol, ne fac meditații cu copiii, ne ajut, care au mai puține posibilități și noi facem câte o chetă și le luăm câte un sandwich. Pentru că odată o fetiță s-a simțit rău și am întrebat ce ai, și a zis că n-a mâncat nimic. Și atunci am zis, făcuse în caz de asta și atunci am zis, haideți, chemăm o firmă de asta de chete de 25 de sandwich și le dăm la fiecare, cu un măr și stau supravegheați și fac acolo. Acum, sâmbătă, cum vin profesorii? Vor în fiecare sâmbătă, doar la două săptămâni, dar stau de dimineața, fac pe cicluri, cei mici mai de dimineață, după masă, până seara, pe la 800, domnul Carianu, profesor, care are și olimpici, da, pe locul 2, pe țară, luat. E un fel de antrenor el, da? Și am avut fete foarte bune din familii sărmane, care au terminat liceul economic, acum sunt la ASE și e o mare bucurie. Așa, când poți un pic să le ajut să-și ia zborul și măcar să fii cu sfatul alături de ele, că au nevoie mai ales adolescenții, da? Toți în adolescență am greșit sau am fost tentat să luăm pe o cale greșită și e bine să ai rostul preotului, dar e părțiria pe tine, pe lângă familie, pe lângă ca să crească și să crească pentru țara aceasta în care s-a născut așa. Foarte mulți vor, am și mulți care au emigrat, au plecat, tineri, păstrăm legătura continuare în Suedia, Marea Britanie. De 7 ani, dar s-au legat de noi, sufletește așa și păstrăm legătura. Și de câte ori vin în țară, când vin la biserică, da, e o mare bucurie a reîntâlnirii. Însă, din păcate, și la noi e o biserică care devine biserică de duminică. În sensul că în timpul săptămânii oamenii foarte greu ajung la biserică. Trebuie să facem slujbe după 6 seara, când nu obosiți. Pentru că societatea e obligă să stea numai cum era odată, să pleci la 4 acasă. Am terminat programul acesta și suntem, din păcate suntem niște sclavi. Da. Fericiți. Fericiți. Da, fericiți că... Vă rog, întrebare. Chiar dacă nu suntem din parohia noastră, trebuie să ne vizităm și noi? Nu. Cum să aici? La părintele, domnesc la părintele. La piața omului, tu pe la dumneavoastră de fiecare dată. Puteți merge oriunde. Lasă o să gândați într-o biserică și apă. Și pe mine nu mă găsiți tot timpul, că eu sunt, de exemplu, acum preparator, am întâlnit de Rusalii. Păi mine plec la noi. Nu, vineri plec la Bari, la Sfântul Nicolae. La Părintele Drigă.
Rita e un institut... Rita sau Rita? Rita. E un institut care se cheamă de Teologie Sfântul Nicolae, condus de călugării catolici dominicani. Și stăm 3 zile la Bari și discutăm despre Hristos, capul bisericii. E un text în Epistola către Efeseni, unde Hristos este capul bisericii, prezentat iar biserica, trupul bisericii, trupului Hristos, biserica, dar noi suntem asemenea membrelor mădulare, care toți, fiecare, formăm și suntem sub călăuza. Să precizez, mă iertați pentru cei care nu știți, Părintele este profesor de studiul Noului, Noului Testament la Facultatea de Teologie Ortodoxă, Justinian Patriarh, și Universității. De asta vorbește din Scriptură, E primul meu Nou Testament, cumpărat în urmă. Sunt legat afectiv de el. Am acasă 10 toate limbile, da? Și l-am cumpărat în 1984, în primul an, când am mers la seminar. Eram în perioada comunistă. Și când eram declarat că l-avem origine sănătoasă, eram utecist. În clasa 10 am fost utecist, învățase să cânt ce... Da, utecist și deas comuniști de mine, sunt ai patriei brazi. M-am dus în seminar în 84, și m-am îndrăgostit de el că l-am citit, l-am primat, m-am învățat pe de rost. Ce? Așa ne-am uitat. Nouă Testament, când am terminat la 21, am uitat la 16 ani în seminar, când am terminat la 21 de ani și am pe de rost. Pentru că ne-a ascultat, aveam 5 ore de Nouă Testament pe săptămână. Și învățam, și profesorul ne obliga să ne învățăm pe de rost. Da, am înțeles foarte mult, atunci am învățat ca poezia, la memorie, a fost bine. Când am venit la Facultatea de Teologie, l-am cunoscut pe Părintele Stăniloae. M-am dus la dânsul acasă în 90, auzisem de Părintele Stăniloae. Și dorința mea a fost să mă duc să-l cunosc pe Părintele Stăniloae. Și m-am dus cu un coleg și eram în anul 1, după Revoluție, în 90. Eu, ce să fac la teologie? Să învăț multe din străine, din clasice, da? Și m-am la Părintele Stăniloae să-i cer sfat. A fost la 11 de galeru, m-a prins profesorul, am 3, la mine asta a problema. Și l-am întrebat cum este semnul, pentru profesor, suntem tineri, eram 2, ce ne povățuiți ca să progresăm și noi în cunoașterea teologiei, să aprofundăm? Și am crezut că ne spune să învățați germană, engleză, greacă, mi-a dezarmat. Să știți Noul Testament pe de rost și mai ales predica de pe mâine. Era cu profesor Jean Nedelea. Am uitat prin lasă și vreau să spun, dar de ce trebuie să știm Noul Testament pe de rost și mai ales pe de aia? Pentru că oricând vei merge pe stradă, unde te vei face, să gândești și să ai în mintea ta Cuvântul Lui Dumnezeu, să meditezi, să fugeți la El. Când m-am dus la studii la Roma, pe lângă analiza exegetică, cum ne-au învățat acolo profesorii, există și o dimensiune care se cheamă lectura duhovnicească a Sfintei Scripturi. Să reții din Noul Testament sau să-l citești și să meditezi, să faci, să fugeți asupra. Ați mai întâlnit student care să știe Noul Testament pe de rost? Nu mai, în ziua de astăzi, părim, și la examen vin toți cu... L-au pe telefon, și nu știu dacă mă copiază sau ăsta, dar nu mai învață. Și eu atunci am schimbat metoda, nu-i mai oblig, dar e oblig să vină cu Noul Testament la ei să-l aibă. Și eu aici l-am subliniat din 84 până acum. Tot am subliniat, nu mai subliniez că se rup foile, că am văzut și pe de rost. Și mi-am dat seama că sunt texte pe care le-am subliniate cu 3 culori, 4, care au fost zile când le-am citit pentru prima dată în viața mea. Și atunci mi-am dat seama că cuvântul Lui Dumnezeu e cuvântul de pelat, e cuvânt inspirat și nu e orice cuvânt. Pururea izvorător. Da, și totdeauna e reconfortant, îți dă putere, îți dă speranță, îți dă nădejde. Și e important și mai ales să zici o rugăciune acolo, Doamne, deschide gândul ca să înțeleg. Dacă așa nu ne așezăm de pe o poziție de asta, oricât ai fi cu greșit sau cu vestea, pentru că am făcut această experiență în 1994, eram în primul an la studii la Roma. Apropo, acolo v-a fost de folos că știa Scriptura? Da, pentru că după aceea am luat
am fost la studiu, am luat un nou testament în limba italiană și am deja sunat aminte, la urmă am învățat italiană în media de 3 luni. Dar ce vreau să spun, am făcut o experiență la școală, ne învățau să facem exerceza aceasta istorică, critică științifică, aplicată textului, adică să știi limba de lucru, să citești în original, să traduci tot și să vezi ce însemnătate are cuvânt, mă rog. Concordanțe, toate instrumente, cum... Și într-o... Și sigur, îți dă un anumit orgoliu interior, așa să zici că tu nu ești ca ceilalți, tu știi ceva mai important. Și într-o seară s-a anunțat că vine un părinte duhovnicesc în colegiu să ne țină o lecție duhovnicească pe un anumit text din Sfânta Scriptură. Și mi s-a cerut să citim și noi textul. Eu eram dintre cei care făceam, mă specializam pe Sfânta Scriptură, alții făceam pe canonic, liturgic, alte diferite specializări teologice. Și sigur m-am dus așa la sală, la întâlnire, cu un anumit orgoliu interior, nemărturisit, să vedem ce mai spune și părintele acesta, știți? Și efectiv, când a vorbit părintele acela, m-a dezarmat total. În sensul că ceea ce mi-a spus eu nu găsesem în text. Sensul acela profunde, spirituale, eu citisem vase comentarii, desfăcuse în firul 4, da? Și atunci m-am dus să vedem ce mai spune părintele. Și, efectiv, m-a dat peste cap cu totul. Și atunci am zis, nu trebuie să recalibrez lucrurile, pentru că nu sunt plecarea cea bună, dar și cuvântul Scripturii se citește în biserică, se citește cu rugăciune și acasă, da? Dar întotdeauna... Și să n-ai niciodată pretenția că ai înțeles totul. Să lași că eu lucrarea Dumnezeu. Cum spune, cum a spus cu ucenicii de la Emaus, le-a deschis ochii ca să înțeleagă Scriptura. O deschidere a minții și a ochiului, așa, ți se dă de pe ochi. Cum s-a dat lui Pavel, Sfântului, lui Saul, da? L-a orbit lumina și a fost un preot, Anania, care l-a dus în cetate și a vorbit și mai mult de la catehizat despre Iisus Hristos, pentru că Sfântul Pavel nu l-a cunoscut pe Mântuitorul în timpul vieții pământești, l-a cunoscut, însă a arătat în lumină, înviat, apoi de la apostol. Și după aceea, sigur, de la apostolii ceilalți l-a cunoscut, dar a fost cel mai mare și neînfricat propovăduitor, un evreu, care s-a convertit la creștinism, așa cum a fost și Nicolae Steiner. A fost oameni învățat, ca și mari părinți ai bisericii, toți au avut o profundă cultură aceasta laică, profană a timpului, pe care au construit după aceea și au aprofundat. Pentru că și teologia este o știință, să spunem, o știință în domeniul umanist, dar dacă rămâi la nivelul acesta, n-ai înțeles nimic din ea. Ea este mai mult o teologie, cunoștința experienței, a întâlnirii și această experiență se face în rugăciune, în taină, în intimitate și în apropierea și împărtășirea potrivă de Mântuitorul Hristos și într-un efort continuu al tău ca om, ca persoană, să încerci să te purifici cât se poate, să înlepezi, adică să te dea într-un progres duhovnicesc, să te dea într-o cale. Nu e important. De obicei, noi vorbim în spiritualitate ortodoxă de cele trei mari etape, dar noi, marea majoritate, nu depășim prima etapă. Prima etapă este aceea despătimirii. Care dintre noi poate să spună, ca să ajungi după aceea la... Purificarea și apoi la cunoaștere. La cunoaștere să ajungi la iluminare. La iluminare. Asta nu mai puțin. Dar marea majoritate, de cei 90% de noi creștini, suntem la prima fază aceea. Ne luptăm cu noi înșine. Care? Mulți și avem lucrurile acestea mărunte, dar important este să te lupți, să faci ceva, să fii într-un progres și... Și cred că asta e foarte important, Părinte Protecan, trezvia, să fii de veche, să fii conștient, să fii pe fază, să fii... Acest lucru și, mai se spune în baterie, că în cele în care vei fi aflat... Adică să iei aminte ca stând să nu cazi. Da. Să fii într-un progres, adică să simți că an de an faci ceva bun sau să ai amintiri plăcute că ai ajutat pe cineva cu ceva, că ai făcut ceva bun. Că rău se face cel mai ușor. Binele se face greu. Bine. Și să știi să postești în ziua de astăzi, nu mai poți de alimente. Să știi
știi să postești de la telecomandă, televizorului, de la telefonul acesta care ne impuse de toate ziua pe zi, de la toate astea, să știi, adică să le folosești cu măsură și cu echilibru și a devenit un lux astăzi să mănânci sănătos. Să mănânci sănătos. Astăzi e un lux, suntem intoxicați și mâncăm numai otrăvuri și numai și nici nu mai putem să mai mâncăm, că n-avem de unde să mâncăm sănătos. Ce mâncăm de la supermarketurile noastre pe o treabă. Au dispărut țăranii de pe piețe, au dispărut micile păcălini sau ăsta, toți cumpără de la cafe, de la roșan, de la mari, unde domnul se rămânește, vedeți că lucrurile astea. Și asta este o problemă care trebuie corelată cu credința. Rana sănătoasă, postul, toate astea ne ajută să ne păstrăm. O igienă și a sufletului ca și a trupului. Pentru că ne ajută în post și să nu fim din aceștia creștini scorțoși. Da? Că celălalt vezi că greșește sau ia sau soțul, vezi că eu nu mi-am la biserică, dar el nu vrea, mai stă în pijama, vrea să-mi beau cafea cu el. Nu mai folosești, nu îl atunci pe care așa vrea, că poți să-ți se crea. Să nu obligi ușor, ușor, pentru că există o pedagogie în toate și da. Mulțumim din suflet. Da, și la mulți ani pentru Sfânta Zi de Joi. Mulțumesc mult că v-am cunoscut. Și vă mai așteptăm, că veniți. Să mai veniți. E o epistolă a Sfântului Petru, 2 Petru, care se încheie în felul următor. Să creșteți în har și în cunoașterea Domnului nostru și Mântuitorului Iisus Hristos. E urarea pe care o fac. Să creșteți în har și în cunoaștere. Dacă există creștere, eu să-mi fac. Mulțumim, sunt convins că toți care ați venit aici știați toate aceste lucruri. Vă spun că nu știam treaba. Mă rog, am întrebat ce simbolizează simbolurile Sfinților Evanghelici. Deci mereu am pus întrebarea. Mi-am pus întrebarea asta. Măi, dar ție ce ai? E Bogul, a fost o și acum am aflat. Nu știam asta cu 153 de pești, cum mereu îmi puneam întrebarea de ce și cum. Și a, mai am o întrebare. Da. Ai vrut să știi ceva? Mai vetele care eu sunt care răspund la parte. Nu. Mi-am pus și fratele Stelian. În pilda fiului ispitor se explică. Tatăl este personalitatea. Dumnezeu. Fiii suntem noi, mici și mari, așa, bun și răi, bun și răi, da? Bun. Cine sunt angajații? Nu sunt angajații arhitecturi. Nu. Dar cine sunt angajații? Deci în casa tatălui meu, angajații, deci așa, mănâncă pâine bună și eu mă chinesc aici. Cine sunt angajații? Ce simbolizează? Da, nu știți. Nici fratele Stelian, nici fratele. Mai bine. Lăsați Duhul Sfânt să lucreze, să vă lumineze. Nu trebuie să descoperiți. Nu trebuie să avem pretenția să știm totul. Da, oricum nu o să știm totul, nu o să murim. Nici nu trebuie să știi tot. Că mă repede. V-a plăcut? Da. Păi de asta și veni să puneți în plăcut. Mai tare. Da. E ceva timp. Mai tare. Pentru că se schimbă mai puțin despre Maica Domnului fără de mine și e foarte bine că a fost preluată în grijă a vostru în Ivan și a fost un instrumentat. Ceea ce mă vreau să fie mei, Domnul nostru Iisus Hristos ne-a lăsat pe mine în Sfânta Scriptură. În Ioana a primit deschidere care a primit la fie, într-una de Britania, citește-o carte. Ați putea să-mi spuneți ce a trecut cu Maica Domnului, ce citea Maica Domnului, pentru că este înainte de Evanghelie. Și ce vă pot spune despre Maica Domnului legat, în primul rând, de Sfintele Evanghelii? Maica Domnului, să știți că dacă luați, să numărați așa pasajele în care apare de foarte puține ori. O prezență foarte discretă.
Gândiți-vă, Marele Apostol Pavel, care a scris 14 epistole, cele care ne-au rămas, a scris mai multe, nu vorbește decât o singură dată într-o epistolă către Galateni despre întruparea Mântuitorului Iisus Hristos la plinirea vremii, născut din femeie, născut... s-a născut din femeie la plinirea vremii, da? Dar atât, atât, în rest, nimic, nicio... Sfântul Luca vorbește mai mult în primele capitole, când vorbește de Bună Vestire, și Evanghelistul Ioan, de prezența mai și Domnului la picioarele crucii, după aceea, în Cartea Faptele Apostolilor, la pogorârea Duhului Sfânt, Maica Domnului era împreună cu apostolii și cu ceilalți adunați și aștepta împlinirea făgăduinței Tatălui, adică pogorârii Duhului Sfânt, dar ales Maica Domnului este o prezență foarte, foarte discretă. Ce știm noi din mărturile vechi ale tradiției vechi ale bisericii, mai sale bisericii din Ierusalim. Sunt două tradiții. Una e a bisericii din Ierusalim, care este cea mai veche, unde se spune că Maica Domnului a rămas la Ierusalim și a venit pe muntele Sionului, unde e astăzi o biserică, și a fost înmormântată în Valea Ghețimani, unde e venerat astăzi în Mormântul Domnului. Și aceasta este cea mai veche tradiție. Mai este cealaltă tradiție în care se spune că Maica Domnului, după moartea Mântuitorului, a fost încredințată de Domnul pe cruce, fiul ucenicului iubit Sfântului Ioan. Și Sfântul Ioan Evanghelistul a activat în Efes, în Asia Mică, în Turcia de astăzi, și că Maica Domnului ar fi murit acolo și ar fi fost înmormântată și este venerată acolo casa Maicii Domnului de-a locuit ea. Dar istoricii și cercetătorii spun că această a doua tradiție a Efesului este tardivă, pentru că este legată de sinodul de la Efes din 431, când au fost mari dispute în biserică legate de cinstirea Maicii Domnului, ce loc îi se cuvine ei în biserică. Unii spuneau că este o simplă femeie care a născut un om, Iisus, și alții spuneau că nu, Maica Domnului nu este o simplă femeie, ci a fost o femeie aleasă de Dumnezeu ca să nască pe Mântuitor, pe Mesia, și că este Teotocos, este născătoarea de Dumnezeu. Și atunci, la 431, la Efes, s-a hotărât această învățătură de credință și au asociat, să zicem, această hotărâre dogmatică a Bisericii cu această a doua tradiție comunicată. E cum să știm dacă ea a călătorit, a părăsit vreodată Țara Sfântă și a mers la Efes. Dar momentul ei este cinstit un astăzi în Ghețimani și este tot așa gol, nu s-au găsit moaște ale Maicii Domnului, pentru că ea a fost preasfăvită și cu trupul de fiul ei și nu a cunoscut stricăciunea. Cartea Apocalipsei, în capitolul 12, vorbește de femeia Sfântul Ioan, contemplă în vedenie, în viziune, o femeie înveșmântată în soare, îmbrăcată cu curun și 12 stele în jurul capului ei. Cele 12 stele sunt, de fapt, cei 12 apostoli. Pe steagul Uniunii Europene, cele 12 stele sunt preluate din simbolismul Apocalipsei, capitolul 12. Da. Asta mi-a spus un profesor în Germania. M-a întrebat dacă știu de ce sunt 12 stele pe steagul Uniunii Europene și a spus că este cumva un simbolism preluat din Apocalipsă. Da, ai dreptate. Și se m-a bucurat acum. Ia știu eu. Mulțumim tare mult, Părinte Prodecan. Încă o dată vă rugăm, vă invităm cu drag și lunea viitoare să veniți când va fi Părintele Profesor Gheorghe Istodor. Și poate mai spuneți și altora, mai transmiteți, mai aduceți și pe alții cu dumneavoastră, pentru că vreau să vă spun că serile acestea duhovnicești să fac un efort. Și marele efort este al invitatului, cum e și da. Cazul părintului. Familie, copii, administrație la facultate, administrație la parohie, timpul. Și totuși vin. Și e dureros oarecum să constați că vii pentru 5 sau 6. Într-adevăr, unde sunt 2 sau 3 numele meu, acolo voi fi și eu. Dar ne-am bucurat pe 20-30. Pe lângă hrana, nu doar 2 sau 3. Pe lângă hrana sănătoasă, eu mai realizez că și timpul a devenit un lux. Da. Să ai timp să stai cu familia ta, să stai cu copiii și ca să mai ai timp să închizi și telefonul
sau celelalte obloane, să stai cu tine însuți. Da? Mi se întâmplă de multe ori să închid telefonul, să închid tot, să dispar, să nu există. O jumătate de zi să stau și o să pot să mai citesc, să mai aprofundez și să meditez. Pentru că altfel, dacă să ți se, totul devine pestriț în lumea aceasta, nu e bine să vezi cine am și negru, dar trebuie să ai puterea de a discerne. Că sunt multe lucruri pe care trebuie să le vezi semnătatea lor și unde te pot duce și trebuie să faci o alegere în viață. Și trebuie să facem. Trebuie în timpul să faci alegerea corectă pentru tine, pentru soț, soție, pentru copiii tăi și nu e ușor lupta aceasta. Și vedeți că toți invitații au o ținută, o pregătire, se pregătesc, așa că e bine să-i răsplătim așa, prin feedback-ul acesta al venirii, al răspunderii la această invitație, a participării. Pe 8 iunie va fi o altă seară duhovnicească, deci de azi în 3 săptămâni, cu Părintele Stareț Antim David, Părintele Arhimandrit Antim David, Starețul Schitului Măgureanu, care a fost și anul trecut, vine acum a doua oară, pentru a doua oară aici la noi, pe 8 iunie, luni, 8 iunie, orele 19. Deci mai avem două seri duhovnicești. Săptămâna viitoare, luni, în 25 mai, la orele 19, cu Părintele Istodor, și apoi peste 3 săptămâni, de azi în 3 săptămâni, cu Părintele Stareț Antim David. Vă mulțumim foarte frumos! Hristos a înviat! La mulți ani! Sebastian!